Bună ziua! Vă urăm bun venit la audierea publică cu tema Soluții pentru îmbunătățirea procedurii de elaborare și adoptare a actelor administrativ-normative la nivelul Primăriei și Consiliului Local Târgu Mureș. Dorim să vă mulțumim tuturor celor prezenți și în special celor care au depus și susțin depoziții. De asemenea, le mulțumim celor care ne-au transmis depoziții, dar nu au putut fi astăzi prezenți din motive obiective. Prezența dumneavoastră aici ne onorează și reflectă interesul pentru implicarea dumneavoastră în procesul de consultare și influențare a deciziei publice. Audierea este inițiată de sindicatul Mediasin, Federația Patronatelor IMM Regiunea Centru, Consiliul Local IMM Târgu Mureș, Fundația CPA IMM Mureș, Rotaract Club Târgu Mureș, Institutul Național pentru Dezvoltare Integrată a Areelor Protejate din România, Patronatul Județean IMM Mureș și Patronatul IMM Blaj. Audierea este un instrument de consultare publică nou în România și ca atare are anumite reguli diferite de cele ale dezbaterii publice. Totodată, organizatorii doresc pe această cale să ofere tuturor celor prezenți un instrument de lucru modern, transparent și eficient, care poate fi preluat și aplicat în orice demers care ține de influențarea deciziei publice. Regulamentul audierii publice va fi prezentat în următoarele minute, iar pentru cei interesați în utilizarea acestui instrument, vă vom sta pe viitor la dispoziție. Vom începe cu o scurtă prezentare a acestei audieri publice. Și vom începe cu Comisia de Inițiere. Sindicatul Mediasin Mureș, Ligia Voro, membru. Sindicatul Mediasin Mureș, Ela Giurgea, președinte, Comisia de Control. Federația Patronatelor IMM Regiunea Centru, Radu Bălănean, președinte. Patronatul IMM Județean Mureș, Gheorghe Buieșteanu, prim vicepreședinte. Consiliul Local IMM Târgu Mureș, Ovidiu Abunărița, asistent președinte. Fundația CPA IMM Mureș, Bogdan Nicoară, Departament Comunicare și Mass Media. Asociația Rotaract Club Târgu Mureș, Șoș Ișpan, vicepreședinte. Institutul Național pentru Dezvoltare Integrată a Areelor Protejate din România, Mircea Bădilă, prim vicepreședinte. Și Patronatul IMM Blaj, Valeriu Stânea, președinte. Comisia noastră de experți este formată din Dorina Buzilă, jurnalist, corespondent Agerpres, Maria Dândărău, secretar general al Uniunii Județene a Sindicatelor Libere, afiliată CNSLR Frăția Jurist, Alice Zuncu, reprezentant Comitetul Local pentru Dezvoltarea Parteneriatului Social, Tiberiu Ștef, Asociația Agromro, Sân Georgiu de Mureș și Dumitru Tămaș, avocat. Prin această audiere publică căutăm răspunsuri la întrebările. Cum credeți că putem crește calitatea procedurii de elaborare și adoptare a actului decizional în ceea ce privește transparența acestui proces? Cum vedeți dumneavoastră procesul de transparentizare a actului decizional municipal? Ar fi utilă introducerea în regulamentele de funcționare a primăriei, respectiv Consiliului Local, a unor capitole speciale privitoare la transparența decizională sau chiar elaborarea unui document special în acest sens? Cum vedeți constituirea unor comitete consultative cu reprezentanții din toate cartierele, mediul de afaceri, diferite categorii sociale, ONG-uri, care să aibă întâlniri periodice cu autoritățile, de preferat, înaintea ședințelor Consiliului Local? Cât de utilă considerați folosirea altor metode de consultare și participare directă, ceva mai atractive pentru cetățeni, care să asigure cadrul de dialog necesar? Cafeneaua publică, simpozioane cetățenești, jurii cetățenești și așa mai departe. Considerați necesară angajarea și instruirea
unei persoane responsabile cu informarea și participarea cetățenilor în luarea deciziilor publice? Cum ar trebui să arate o strategie pe termen scurt și mediu privind comunicarea publică a proiectelor de hotărâre normative cu toată procedura pe care o implică? Avem aici agenda audierii publice. Este deschiderea cu această prezentare. Vom prezenta în continuare regulamentul. Audierea propriu-zisă. Închiderea audierii publice, pe care, la sfârșit, în sala de afară, discuții informale. Și acum am să vă solicit puțin atenția privind regulamentul, care este foarte simplu și diferă fundamental de ceea ce înseamnă dezbatere publică, pe care o cunoaștem cu toții. Încercăm să realizăm această audiere publică într-un cadru eficient și toată lumea va putea să vadă mecanismul prin care funcționează această audiere publică. Vorbitorii vor fi invitați la microfon în ordine alfabetică. Vorbitorii vor avea la dispoziție un timp de maximum 3 minute pentru a-și prezenta depoziția. La 3 minute, microfonul se oprește. Membrii Comisiei de Experți pot pune întrebări clarificatoare depozanților. Probabil s-a apăsat. Nu trebuie ținut apăsat. Bun, revin pentru că este un aspect foarte important. Vorbitorii vor avea la dispoziție un timp de maximum 3 minute pentru a-și prezenta depoziția, iar la 3 minute microfonul se oprește. Membrii Comisiei de Experți pot pune întrebări clarificatoare depozanților, maximum 30 de secunde. Iar depozanții răspund concis în maxim 1 minut per întrebare. Toate depozițiile verbale se înregistrează și se vor posta pe pagina pe care o vedeți inscripționată pe prezentare, alături de toate depozițiile scrise, chiar dacă ele nu au fost prezentate în cadrul acestei audieri publice. Mass media și publicul larg vor avea rolul de observatori în cadrul evenimentului de audiere publică, neputând avea intervenții în sală în timpul audierii depozanților. Se pot colecta opinii după încheierea evenimentului propriu-zis de audiere publică, fie în sală, fie în afară. Comisia noastră de experți va analiza fiecare depoziție, fie că ea a fost prezentată sau a fost depusă doar în scris, și va elabora raportul de sinteză al evenimentului, care se va prezenta public într-o conferință de presă, susținută de către Comisia de Experți a audierii în termen de maximum o săptămână de la data audierii publice. Toți participanții, inclusiv mass media, vor primi raportul sinteză al evenimentului în maximum o săptămână la adresa electronică indicată în formularul de înregistrare. Voi avea rugămintea, după încheierea evenimentului, să vă completați adresele de e-mail, pentru că o parte dintre cei care v-ați trecut pe listă n-ați trecut adresa de e-mail și nu vom avea posibilitatea să vă comunicăm raportul sinteză. Un aspect foarte important al audierii publice: nu vă puteți înscrie la cuvânt în cadrul evenimentului, dacă nu aveți depusă o depoziție scrisă în termen și strict pe tema audierii. Procedura este foarte strictă în acest sens și urmărește opțiunea dumneavoastră din formularul de înscriere. Vă mulțumesc! În continuare vom începe audierea publică propriu-zisă și voi da citire pe rând numelor depozanților în ordine alfabetică, invitându-i la microfon, și am să rog pe fiecare depozant să se prezinte, eventual și organizația pe care o reprezintă în depoziția sa.
Domnul Ionel Albu este prezent? Este. Domnul Ionel Albu, vă rog. Aveți două cronometre. Cronometrul de sus, care este și în vizorul depozantului pe laptop. Nu trebuie să vă întoarceți în față. Da, va începe la 3 minute, în așa fel încât să vă puteți încadra între cele 3 minute. Da? Iar celălalt este pentru Comisia de Experți, respectiv răspunsuri la eventuale întrebări. Comisia poate avea sau nu întrebări. Sper că totul este clar. Bună ziua! În primul rând, numele meu este Ionel Albu. Sunt redactor șef al ziarului de Mureș, un săptămânal din județul Mureș. Sunt și blogger, am o pagină personală, un blog personal www.albuionel.ro. Sunt onorat că am fost invitat la acest exercițiu al democrației. Să revin la subiect. Depoziția mea a fost foarte simplă. La prima întrebare a dumneavoastră, în cazul de față, Consiliul Local Târgu Mureș, Primăria Târgu Mureș, nu are în acest moment un purtător de cuvânt oficial. Există mai multe persoane care îndeplinesc formal sau informal această funcție, dar direct nu există un om cu care noi, presa sau cetățeanul, în cazul excepțional, să ia legătura strict pe comunicare. Pentru mine, acest lucru arată faptul că există o breșă în transparența instituțională a primăriei, a executivului. Consiliul Local mai puțin, pentru că ei nu, practic, nu cred că au nevoie de un purtător de cuvânt. Avem o relație directă cu consilierii locali, ei ne răspund la întrebări, ne întâlnim în cadrul ședințelor, în acțiuni din timpul vieții publice sau în alte lucruri. La întrebarea a doua. Dacă puteți da lista întrebărilor. Da. Da. Eu, nu văd o soluție foarte bună în elaborarea unui astfel de document special. Pentru că există o lege foarte clară. Legea este bună. Problema este respectarea ei. Și, în al doilea rând, cred că nu mai avem nevoie ca stat, ca oraș, de o amplificare a birocrației. La următoarea întrebare, comitete consultative. Eu cred că această variantă ar fi una plauzibilă și benefică pentru procesul de comunicare între autoritățile publice, în cazul de față Primăria Târgu Mureș, și mass media cetățean. Pentru că oamenii de afaceri, ONG-urile, societatea civilă, sunt practic reprezentanții apolitici ai oamenilor de rând. Așa ar trebui să fie, cel puțin. Și prin astfel de consultări, mai ales înainte de ședința de Consiliu Local, am aflat din timp, poate, mai din timp, ce se discută acolo, ce se votează, ce se întâmplă. Participarea directă. Îmi pare rău să vă spun, dar participarea directă, nu știu dacă mai este o soluție din perioada Greciei antice, parcă în Atena se făcea așa ceva. Cred că la 150.000 sau 130.000 de locuitori, cât are Târgu Mureșul, nu prea se poate. Vă mulțumesc mult. Am ratat două întrebări. Nu m-am întrebat. Întrebări din partea Comisiei sau publicului. Comisia la care întrebări? Domnule Albu, spuneați că nu există un birou de presă la Primăria Târgu Mureș? Nu există o persoană abilitată direct, purtător de cuvânt special. Dar există o persoană plătită în acest sens? Nu. Pe funcția aceasta nu. Mulțumesc. Că trebuiau două microfoane, dar sper că am vorbit destul de tare. Bine. Vă mulțumesc frumos. Îl invit la microfon pe domnul Cornel Brișcar. Puteți să aduceți depozițiile și dacă nu le aveți, le putem pune la dispoziție. Mulțumesc. Bună ziua, mulțumesc pentru invitația de a participa la această audiere publică. O să încerc să fiu
cât mai sintetic cu privire la evoluția pe care am depus-o și în scris.